Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Tot acolo te poți înscrie la o ședință individuală cu mine. Bun, hai să vedem așadar. Multe surprize. La baza pachetului avem turnul 6 de cupe, regele de bâte. Da, un eveniment neprevăzut. Da? Uite, e o persoană din trecutul tău care vrea să revină în viața ta. Și persoana aceasta se poate comporta foarte copilărești. Da? Uite, e cineva care, nu știu, trece prin niște schimbări mari. Da? E cineva care e foarte încrezător în forțele proprii, poate să fie vorba despre o persoană stabilă din punct de vedere material sau o persoană care pur și simplu are spațiul său, are locul său. Dar turnul aici poate să însemne și o mască, da? Care cade jos de pe față, dar și acel moment în care reușim să ieșim dintr-o dependență, reușim să ieșim dintr-o situație complicată. Pentru că uite cavalerul ăsta de bâte câtă energie are, da? Câtă energie are și câtă încredere în el. Hai să vedem pentru tine, avem 5 de cupe, deci uite, e un moment în care cu 5-ul ăsta de cupe e ca și cum te simți obosit sau ai niște regrete, te uiți așa spre trecut, zici, da, ce am făcut, ce n-am făcut, tot 5 de cupe poate să însemne și faptul că ești foarte mult cu gândul spre trecutul tău, da? Fie tu ai niște regrete în legătură cu ceva anume, fie are legătură cu faptul că poate ți este dor de cineva, asta mai simt eu să-ți transmit. Sau ceva ce nu funcționează aici. Poate să fie. Hai să vedem despre ce e vorba. 5 de cupe. Pajul de spade avem, prima carte. Da? Deci, poate aici, nu știu, cineva din jurul tău are niște regrete pentru ceva ce a făcut și încearcă să reia legătura cu tine. Mai poate să însemne și faptul că tu regrezi ceva ce ai făcut, dar e ca și cum vrei să înțelegi de ce s-a întâmplat, vrei să înțelegi de ce anume lucrurile stau cum stau. Și avem soarele, împărăteasa, regina de monede și marele preot. O conexiune cu zodia Leu, Taur, Fecioară, Capricorn, Balanță. Aici ce văd eu e că ești într-un moment în care te concentrezi foarte mult și pe abundența ta. Da? Pentru unii parcă ziceți, doamne, îmi pare rău că n-am făcut asta mai devreme. Regele de monede. Uite, am găsit cauza. Pentru unii e vorba de un bărbat aici. Da? E un personaj foarte rădăcinat în propriile convingeri. E o persoană care se concentrează mult pe bani, are o maturitate financiară, dar în același timp poate să fie vorba despre o persoană foarte stabilă. Da? Avem soarele și împărăteasa. O legătură, uite, cu zodia Leu, din nou zodia Taur, zodia Balanță. Poate să fie și un regret legat de un părinte sau poate ceva legat de un copil, poate ceva legat de ideea de abundență. E ca și cum ai o părere de rău în legătură cu un personaj căruia îi place să știe tot. Vezi că aici e vorba de un personaj mai tipicar din fire. E o persoană mai dură. Pentru casa ta avem regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru casa ta văd o perioadă în care ești foarte rece, ești foarte detașată, ai totul foarte bine organizat, ai totul foarte bine pus la punct, știi foarte bine ce-ți dorești, știi foarte bine încotro te duci, dar unii simt aici că parcă așteptați un răspuns de la o instituție publică sau de la o haină de stat. Parcă sunt niște răspunsuri care țin și de acte. Dar pe de altă parte, uite, dacă ești femeie, tu ești într-un moment în care știi foarte bine ce vrei, e posibil chiar să ai o legătură mai rece, adică să nu vorbești foarte mult, da, cu familia, cu oamenii apropiați. Trei de bâte, judecata. O primă bucurie, o primă victorie. Uite, poate o veste pe care o aștepți, da? Acum că ceva se înaintează, un demers înaintează. Mai poate să fie și cineva care își dorește să te revadă foarte mult
dar pentru alții simt aici că e ca și cum așteptați un răspuns și el vine foarte, foarte curând. Mai vreau o carte. 6 de spade. Și uite, e ca și cum lucrurile se pun în mișcare în viața ta. Poate să fie și un drum pe care îl faci în interes de casă, de familie. Mai poate să însemne și că vine cineva în vizită la tine. Dar aici văd o persoană, repet, foarte bună, rece, dar e o persoană care se organizează foarte bine. Da? În curând, 8 de spade, în curând văd o persoană care are o obsesie, cineva care e blocat în propriile gânduri, cineva care nu își poate scoate din minte un anumit lucru. 8 de spade, uite, poate să însemne, da, și faptul că te simți blocat sau blocată dintr-un anumit punct de vedere. Tot 8 de spade poate să reprezinte și un moment aici în care ești foarte, nu știu, poate ești prins cu actele sau cu ideea de dreptate. Ia să vedem noi, în curând. Cavalerul de monede, regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. În curând văd aici o persoană care e puțin stresată, își face tot felul de gânduri, tot felul de planuri. E o persoană care poate vrea să-ți dea o veste din punct de vedere financiar sau ți se poate face o propunere, da, din punct de vedere financiar. Aici. Mai vreau o carte. Regele de bâte. Deci poate e o veste de la o femeie și de la un bărbat. Sunt două persoane care sunt foarte energice, sunt foarte bune negociatoare, da? Sunt oameni care sunt creativi, oameni care știu bine să-și urmărească interesul. Deci e o veste bună în legătură cu un blocaj, da? Și uite, vestea asta îți dă mai multă stabilitate, îți dă mai multă încredere în tine. Mai iau o carte. 2 de monede, da? Deci bani pe care îi primești, bani pe care îi dai, reușești să găsești un echilibru din punct de vedere material, aici, mai văd eu. În viitor, 2 de monede, exact ce spuneam, da? În viitor văd aici că vei fi prins între două proiecte, două locuri de muncă, poate familie și muncă, prieteni și iubire. Mai văd aici că e cineva care încearcă să mențină un echilibru, da? Poate să fie și că ajungi la un echilibru din punct de vedere financiar sau ajungi la această stare de liniște. Dar mai văd și pe cineva care încearcă să te impresioneze aici, fie prin ceva ce îți oferă, fie printr-un anumit mod în care se manifestă. Hai să vedem, 2 de monede. 8 de bâte, 8 de bâte, diavolul, o conexiune cu un capricorn. Deci cineva aici se simte foarte atras de tine. Poate să fie cineva care îți face o propunere, da? Te invită undeva sau poate să fie și o propunere din punct de vedere financiar, da? Cu diavolul aici. Dar eu simt și o persoană foarte pasională, foarte energică. Marele preot, o conexiune cu zodia Taur în viitor. Marele preot, uite, poate să însemne și o veste pe care o primești de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Este vorba despre o veste care ține de fie un profesor, un mentor, fie este vorba despre o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Dar, repet, e cineva care se străduiește aici să te apropie de el sau de ea. Asul de monede, deci în viitor eu văd o reușită pentru tine. Un proiect fructuos, un proiect care e foarte benefic pentru sufletul tău. Asul de monede înseamnă și un loc nou, o etapă nouă, dar e cu multă prosperitate. Ce nu știi tu? Valetul de bâte. Ok. O persoană foarte copilăroasă. Poate să fie vorba și despre faptul că nu știi ceva despre o persoană mai tânără. Este o persoană foarte energică, pasională, plină de viață.
Pajul de bâte poate să reprezinte și o persoană care își dorește foarte mult să impresioneze, este o persoană glumeață, dar și cineva căruia îi place să se aventureze. Hai să vedem despre ce e vorba, că uite, e cineva tare bucuros aici, încântat. Încântat, da? Și avem pajul de monede, Marea Preoteasă. Deci pajul de monede, Marea Preoteasă. O bucurie, cineva are parte de o bucurie, da? Cineva e foarte entuziasmat aici, în legătură cu un examen, în legătură cu niște cursuri, în legătură cu niște informații. E cineva care abia așteaptă să vadă cum anume funcționează acel lucru. Hai să vedem. Ce nu știi tu? 5 de bâte. Uite, e o persoană agitată aici, da? Poate să fie și o persoană geloasă din fire, dar poate să fie și o oarecare agitație care se petrece așa în jurul tău. Temperanța, 2 de bâte, o conexiune cu un săgetător. E cineva care așteaptă un răspuns aici, legat de o călătorie, legat de un plan pe termen lung. Poate să fie o persoană răbdătoare, dar în același timp și o persoană ușor agitată. E o persoană puțin geloasă, poate. Hai să vedem ce nu știi tu. Uite, luăm tarotul ăsta să vedem. Ce nu știi tu? Ce-i cu personajul ăsta? Că nu e un om rău, doar că e mai agitat din fire. Și avem Casa și Constanța. Cineva care e cu ochii pe tine. Cineva care îți privește casa. Cineva care în continuare își dorește ceva stabil, ceva serios. Poate să fie cineva care vede în tine un potențial, dar poate să însemne și o veste bună, da? Legată de ideea de casă. Ce nu știi tu? Văduva și o scrisoare. Uite, o veste, da? O veste, nu știu, pe care persoana asta a primit-o, fie de la o instituție, de la o firmă, de la o persoană mai matură. Mai poate să fie și niște discuții aici. Mai vreau o carte. Avem copilul și dragostea. Nu știu, e o persoană îndrăgostită aici. Vorba de un copil, o persoană mai tânără, poate e vorba de un proiect nou, o activitate nouă. Bun, am întrebat ce nu știi tu, vreau mai mult. Avem îndrăgostitul, relația, dragostea și norocul. Deci e cineva în jurul tău care, nu știu, fie mai tânăr ca și vârstă, fie este o persoană care se comportă imatur, da? Este o persoană imatură dacă e să discutăm de modul său de a acționa. Este o persoană imatură dacă discutăm de emoțiile sale sau de gândirea sa, dacă nu e neapărat că imaturitatea asta emoțională e la orice vârstă, dar știți mai bine ca mine. Da, și e cineva care, uite, se gândește cu dragoste la tine, se gândește să aveți o întâlnire, poate se gândește că e norocos, că te are, dar poate să fie și cineva nou în viața ta, care pur și simplu s-a îndrăgostit pe loc și nu știe cum să se apropie de tine. E cineva care stă, nu știu, și se comportă ca un adolescent, da? Eu așa văd, în special. Pe neașteptate, 9 de cupe, pe neașteptate o bucurie foarte mare pentru tine. Pe neașteptate o împlinire pentru sufletul tău. Poate să fie un moment în care, nu știu, te simți împlinit, mulțumit, te bucuri de ceea ce ai. Ia să vedem noi, pe neașteptate. Pe neașteptate niște vești de la o haină de stat, pentru cei mai mulți dintre voi să știți. Că uite, avem regele de spade, împăratul, regina de spade și asul de cupe. Wow, ce frumos! Deci pe neașteptate, vești mari pe care le primești. Văd aici 2 bărbați. Unul care se ocupă cu actele sau omul ăsta, nu știu, e mai strategic din fire, e mai rece, e mai rațional.
Celălalt, împăratul, ăsta poate să fie șeful din toată povestea asta sau o persoană mai suspusă, o conexiune cu un berbec aici. Mai avem și zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și mai avem și o femeie, o regină de spade. E o femeie mai rece sau e o femeie care lucrează cu mintea, cu actele, e o femeie mai stabilă, da, mai sigură pe ea și avem asul de cupe. Deci o veste foarte bună în legătură cu oamenii ăștia trei. Mai vreau un mesaj pe neașteptate. Ce-i cu bucuria asta? Uite, niște vești pe care le primești în legătură cu o problemă. Da? O problemă, fie o problemă de sănătate, fie vești pe care le primești într-un moment în care nu te simți bine. Da, e posibil și asta. Deci e o bucurie neașteptată aici. E o veste foarte bună. Și ce o să te mire? Au ieșit două cărți, așa a fost să fie. Ce o să te mire? Wow! 7 de monede, regele de spade. O conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce o să te mire pe tine are legătură cu o persoană mai rece, mai detașată. Este o persoană care își face multe planuri, multe strategii. Este vorba despre un personaj mai viclean din fire, da? Cineva care își păzește banii sau cineva care îți dă o veste în legătură cu această așteptare financiară. Poate e o veste legată de o moștenire, o sumă de bani, ceva important e acolo. Hai să vedem ce o să te mire. Luna, 2 de cupe. Hopa. Bun. O legătură cu zodia Pești. O persoană, da, care, nu știu, e vicleană sau o persoană care simte că e dusă cu zăhărelul, poate să fie cineva care din contra n-are intenții foarte bune într-o relație sau cineva care are probleme în relația de cuplu și vine și îți spune. 7 de monede, hai să vedem ce spune 7 de monede. Cavalerul de spade și justiția. O legătură cu zodia Balanță. Cineva care fuge, da? Cineva care grăbește niște demersuri sau niște demersuri care se grăbesc. Mai poate să fie și că personajul ăsta, nu știu, are mintea încețoșată în legătură cu niște bani, văd aici. Da? E ceva legat de bani. Trei de spade, uite, cineva care urlă de durere, efectiv. Deci o persoană care urlă de durere. Uite, pentru că e și magicianul și îndrăgostiții. Deci parcă e cineva care încearcă să profite de un anumit lucru. Avem o conexiune cu zodia Gemeni, Fecioară. Cineva care încearcă să te cucerească. Sau poate să fie cineva care a ascuns niște lucruri și care abia acum, știu eu, lucrurile astea ies la suprafață. Hai să mai vedem ce o să te mire. Wow. A ieșit supărarea, moartea și ghinionul. Deci o persoană foarte supărată aici. Da? O persoană care răbufnește în legătură cu acest sfârșit. Pentru că omul ăsta nu acceptă acest sfârșit. Ca să ne înțelegem, nu-l acceptă. Mai vreau o carte. Ce o să te mire? O ceartă. O ceartă care ține de bani, de încredere. Și avem speranță, dorință și minciunile. Ei, niște minciuni care, nu știu, ies pe la suprafață în legătură cu omul ăsta. Deci ies niște minciuni la suprafață. Și avem femeia și drumul. Poate e ceva legat de un drum pe care vrei să-l faci sau cineva care vrea să facă drum către tine. Deci și regele ăsta de spade care reacționează ciudat. Da? Și avem, uite, un blocaj. Cineva care tot a avut blocaje sau o situație care e blocată și, uite, stă cu capcana personajul ăsta. Uite, un inamic, stă la pândă.
omul ăsta. Dar ce văd aici? Avem așa, vorbe dulci, tandrețe și împăcare. Deci o împăcare care apare. Și dacă ești femeie, parcă speră, da, să te liniștească, speră să faceți pace. Și cineva care îți vine în vizită. Da? Avem o vizită cu succes. Dar, repet, aici e un om tare, tare complicat. Avem casă la țară și absență. Na. Ce o să te mire, nu știu, cineva care pleacă undeva, se izolează, fuge brusc. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.